Împotrivă? Da, vă mulțumesc. Înainte de a trece la punctele ordinei de zi, rugăm pe domnii de la presă să ne spună doleanța dumnealor. În ordine, sigur, invitați-vă. Invitați. Avem și noi doleanță, dar nu acum. Mai târziu. Invitați. Mulțumim, mulțumim. Noi am venit în legătură cu strada General Gheorghe Popa, să știm și noi care e treaba. E ultima... Numai puțin să consemnezi. Lucereanu. Lucereanu știu, dar... Obedeanu și... Pentru presă, că presa nu-i cunoaște. Să știm și noi care e situația, ce se întâmplă cu strada aia. Să plătim datoriile, impozitele și taxele la Vitrea de acum acolo? Domnul Marie, am fost să vă dau răspunsul, dacă îmi permiteți. Da. Știți că am vorbit, am fost și la fața locului, am vorbit cu proiectantul, a fost și pe stradă, știe ce are de făcut. Într-un termen foarte scurt, nu știu să facă altă stradă și a dumneavoastră nu. Deci toate cele care au rămas mici, cu siguranță, Deci s-a inclus și asta. decât spuneți, lățimea nu o să fie corespunzătoare. Pentru că ea este foarte îngustă și proiectantul... Am văzut în cartierul de la pod aia cu fierul vechi, un biban, cum se face pe aia că e de 3 metri, cum s-au făcut pe la Benușa. Eu vorbesc ca să nu Am spuneți că are 9 metri și 80, domnul. Ideea să nu spuneți că... Nu spunem nimic, nu. Mergem în mâini dacă nu putem cu mașina, nu. Numai să mergem pe asfalt, că plătim și noi tot în Comuna Curcan. Numai la asta m-am referit. Dar știți că am vorbit împreună, am fost cu proiectantul personal acolo, ploua și n-am putut să te chem, că a venit acum câteva zile, cred că luni a fost, și l-am dus și pe stradă, a văzut, am măsurat tot și... E regulă, să stăm și noi liniștiți și să... Categoric, da. Bun, asta a fost. Altcineva? Domnul Dogaru, ce aveți de spus? Aceeași problemă? Da, tot la fel, pentru strada, normal. Toți trei, da. Deci răspunsul l-ați primit de la domnul primar. Sunteți mulțumit, bănuiesc, da? Că este cuprins și strada dumneavoastră. Da. Deci, domnul de la presă zis că mai spre final. Acum, la finalul presa o să... Da. Trecem la punctul numărul 1 din ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2020. Adresa care este venită? Este foarte aglomerat aici. Dacă doriți să mai stați... Noi ne retragem, vom da. Asta ca să facem joc și la ceilalți. La revedere! Care ceva spus și domnul Căprău la Nu, sunt la distanță. Trecem la punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului venit și cheltuieli pe anul 2020. Există adresa cu cele 3.000 de lei, din care 100.000 este cuprins în trimestrul 2 și 200.000 este cuprins în trimestrul 3. Adresă venită de la Consiliul Județean, sume care au fost alocate pentru fiecare localitate. Domnul primar, ai avea ceva la rândă? Nu, eu nu știu de Viorel trebuie să... Poate rectificarea este, ca să fie politică, să iau bani din fondul de rulment pentru o coasă, pentru parc. Pentru că sunt două... Sunt două motocoase. Da, două motocoase, da. Luăm o utilitară, ca o să ne trebuiască neapărat. Care e? O luăm, da. Și mai e încă un punct. Suflantă de aer. Da, exact. Pentru parc. Da. Și aici pot să vă întreb și eu? Vă rog. Avem așa, reabilitare și modernizare parc. 779.000 de lei. Iar mai jos avem alei pietonale. 175.000 de lei. 1.750 de milioane. Aici mă încurcați, nu pot să vă dau. Viorel a fost chemat. Păi și Viorel nu mai eu participă la... Pe care sunt? Unde s-au făcut în sat? O să te rog frumos, când vine Viorel, îl întreb pe el pentru... Domnul primar, era normal ca angajații primăriei care pot să ne dea un răspuns să fie și Viorel, mai ales că vorbim de bani, contatul e foarte important.
aleile pietonale s-a aprobat inițierea studiului de fezabilitate pentru înființarea alei pietonale în Comuna Curcani. Ca să ne putem apuca de SF-ul și să-l făcem, deocamdată sunt mutați banii, nu sunt cheltuiți. La alei pietonale nu sunt aleile din parc, sunt aleile comunei. Așa. Și mai am o întrebare iar legată. Asta știu, atâta vă răspund. Mai mult. Avem tot în parc sistemul ăsta de supraveghere video care e foarte scump. 2 miliarde aproape. Nu-l identific la momentul ăsta, dar l-am văzut acasă. Noi n-am cumpărat decât obiectele și montajul și toată manovra este gratuit. Știți că Știu, dar apar aici sumele astea. Deci bănuiesc că ați înțeles. Nimic nu se face în parc și deci nu mai se cumpără Și vedeți că aveți, manovra se face și vedeți că aveți o greșeală aici, care o văd eu, o aveți la capitalul social al companiei, l-ați trecut 250 de mii. Capitalul social e 250 de lei, nu 250 de mii. Dar v-am zis, cum se poate să coste aproape 2 miliarde de camerele alea care sunt puse în parc? În niciun caz nu poate să coste. Sta să le identific și... 194.000 de lei scrie. Da. Păi 2 miliarde. Da. Discutăm... O cameră video, câte avem? La mai mult de 1000 de lei nu e o cameră video. Cu tot, cu cabluri, cu ce vreți, toate accesoriile la ea. Nu că avem 194 de camere. Dacă ar fi ca să iasă la 1000 de lei În camere. niciun caz nu este valoarea aceea. Vă garantez. Noi am cumpărat... Da, uitați-vă aici. Sistem de supraveghere, deci avem la autorități publice, achiziții de bunuri și alte cheltuieli, sistem de supraveghere video în Comuna Curcani, 194.000. Se montează și în comuna aici sau nu în parc? O să montăm și în comună. Întâi să terminăm cu parcul care să finalizăm și după am fost cu... Și să înțelegem că astea din parc nu sunt cuprinse, că proiectul parcului e separat, iar restul localității bănuiesc că e separat. E amestecat sistemul de supraveghere video al parcului cu cel. Deci e separat. Deci atunci astea unde sunt? Și mai avem încă o cheltuială de 125.000 de lei la gaze. Ce s-a făcut pentru gaze de 125.000? 1.250.000. Proiectare. Adică SF-ul a fost. Și acum urmează proiectarea la sfârșitul lunii viitoare. Ok. Mai sunt obiecțiuni la acest punct? Vă rog, domnul președinte. Domnilor, supun spre aprobare punctul numărul 1, privire rectificarea bugetului. Cine este pentru? Cine se abține? Deci 2 abțineri. Nu scădăm. Împotrivă? 3. Da. Trecem la punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind inițierea studiului de fezabilitate privind extinderea rețea de canalizare și stații de epurare internațională în Țiparaj. Este vorba de etapa a doua. Poftiți, domnul inginer, și dați explicații. E vorba de etapa a doua de extinderea canalizării. Prima se lucrează la ea. Cetățenii doresc și etapa a doua, doresc toată comuna să fie racordată la rețeaua de canalizare. Ne bucură chestia asta, fiindcă foarte evoluăm. Este vorba de vreo 24 de km, fiindcă jumătate pe stânga și pe dreapta având totul asfaltat, nu să mai stricăm asfaltul și se va trage pe trotuare, deci rețeaua de canalizare. Problema sunt 11 stații de pompare intermediare, fiindcă terenul este cu probleme pe zona asta rămasă. Este de nivelat, da. Da, e de nivelat și atunci aici va fi o mică cheltuială mai serioasă. Vedem ce se dă în studiul de fezabilitate și atunci... Momentul n-am făcut primul studiu de fezabilitate, n-a fost prinsă toată localitatea. Nu mai jumătate. Nu ne-a permis pentru că ne-a zis o valoare. Până la valoarea asta vă limitați și atât. Am înțeles. Despre asta este vorba. Deci restul localității fără sălcioară. Deci sălcioara este aparte, fiindcă știți că e... Mulțumim, domnul. Mulțumesc. Să pun spre aprobare dacă nu mai sunt obiecții la acest. Vă mulțumim, domnul inginer. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Trecem la punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind constatarea apartenenței la domeniul privat al terenurilor neatribuite rămase la dispoziția Comisiei Locale de Fond Funciar Curcani. E vorba de terenurile care... Poftiți, domnul inginer. Să ne explice dumneavoastră la public, știți acolo desene animate.
Dânsul de asta l-am primărit, nu. Lasă-l acolo ca să stea la distanță. De ce să-l primești? Acum că nu spune Aveți cuvântul, care terenurile, unde sunt, Întreabă. care e parcela 54, 33, Am văzut un planșă acolo. Păi ce planșă aia, parcă era desene animate, din era grafică. Păi și ce vreți să vă fac 3D? Faceți-mi imprimată 3D și vă fac 3D. Nu, domnule, dumneavoastră trebuie să ne spuneți că suntem oameni de sat. Domnule, tarlaua aia e acolo, aia e la Sălcioara, aia e pe Curcani, asta vrem, nu trebuie să ne desenați 3D. Întrebarea a fost pusă răspunsul a fost că și el i-a explicat că asta e meseria lui și a făcut o planșă ca să fie Așa se fac planșele la inginerii. Asta e modelul, asta e modelul, nu putea să facă. E foarte greu să ne Avem vecini, nu scrie nimic la parcela, spune-ți-ne, explicați-ne care... Are acolo vecinul pe planșe. Într-o singură parte are atât, în rest n-are, scrie drum. Domnule, despre ce terenuri ar fi vorba? Că aici vrem să ajungem. E vorba de unde e stația de epurare, ce a rămas de la stația de epurare. Deci unde am plasat stația de epurare? În spatele lui Stanton. Da. Așa. Și vorba de terenuri alea neproductive de acolo. De fapt, sunt mai multe, ori să mai vină valuri de... Văd că aveți aici și două hale pe care... Asta vreau să vă spun și vă rog, domnul. În spatele cimitirului sunt două grajduri acolo. Eu cunoaștem, nu? Dar ce-i cu el? Cred că de la Comisia de Fond încearcă să facă comisia. Dar primăria este proprietar pe aceste magazine? Nu. Primăria nu este proprietar pe nimic. Nu este proprietar și nu este al primăriei. E al Comisiei Locale de Fond Funciar și de la Comisia, cât să stea și Comisia asta cu ele, ce să facă cu ele? Trebuie să le dea în administrare Consiliului Local. El este cel care le-a... Am înțeles. Eu vă spun și alt aspect. După Revoluție, grajdurile au fost date cetățenilor. Unii le-au fărâmat, alții le-au ținut în picioare. E vorba de magazia pe care o are Bogdan Eftene, vă vorbesc strict despre ea. Aia a fost dată după Revoluție asociațiilor oamenilor cu terenul, da? Aparținul lui Dragnea Gheorghe, Eftene Ion și Matei Ion. Iar aceștia și-au cedat drepturile prin vânzare către Bogdan Eftene. Omul spune că este proprietar. Domnul Bogdan, vă rog frumos, domnul inginer l-am chemat să vă dea Păi nu, și eu vă spun, acum pentru că suntem în Consiliu și trebuie să luăm toți la cunoștință, pentru că omul ăla spune că este proprietar, dacă are o vânzare cumpărare, ce este din urmă, cum să atribuim noi ceva ce nu avem? Nu își poate permite nimeni să ia pământul cuiva. E un început ăsta, eu l-am rugat pe domnul inginer la nivel de toate terenurile care sunt în teritoriu, mai puțin domnul inginer, care sunt pe suprafața noastră a Ortei Curcani, trebuie ușor în etapă. Da, dar trebuie și dacă are cineva